Salutare la tuturor și bine vă regăsim la un nou episod. Astăzi vom juca Roblox și vom începe o nouă serie cu jocurile Scary Hobby. Și primul joc va fi Escape, să scăpăm din școală, tradus pe română. Ok, în primul rând începem aici. Să vedem ce avem free sau... aici cumpărăm cu bani. Nu știu dacă cu bani adevărat sau bani din joc. Ok, hai să începem. Aici ne arată săgeata. Și let's go. Așa. Așa, trebuie să ajungem aici. Hop. Am înțeles. Ok. A doua încercare e cu nor... Ce? Stați, asta e foaie. Nu. Bă, da. Ce că eu nici nu pot sări deja. Aoleu. Nu. Pe mine mă spawnează cu spatele. Stai, da, încolo. Hop. Nu! De ce să așa mereu răcit? Explicați-mi și mie. Așa. Ok. Let's go. Bine. Hop. Sărim așa. Bine. M-am crezut că acolo și acum. Ok. Hop. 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 Nu. Nu merge așa. Și era să câștig. Dar ce bine, ăștia de la Roblox au dat skin-ul ăsta gratis și chiar e preferatul meu. Adică părerea mea că mie îmi place foarte mult. Eu, dacă aș fi, nu știu, developer de la Roblox, l-aș vinde cu bani. De ce sunt așa de slab? Nu, gata, acum ne concentrăm. Serios. Ok. Ok, hop. Nu, de ce? La milimetru aici poți pierde, trebuie să fii foarte atent. Ce mă enervează? Nu! De ce am emoții? Nu! Ce? Explicați-mi! Ce a fost aia? Da, m-am încurcat, m-am uitat să dau close. Ok. Nu. Deci e criminal. Doamne. Da, du-te! Nu, eu voi tăia cadrul ăsta, cred că. Și în sfârșit am trecut acest nivel. Da, a durat mult până cadrul ăla care l-am tăiat. Hop. Da, dă-o încolo de oferte. Mamă, numai oferte aici. Ok, așa. Ok, bine. Pam. Nu! Trebuia să sar pe cealaltă parte, că acolo nu cred că puteai. Așa. Nu! Deci e criminal acest joc. Dați? Bine. Bă! Da, am înțeles. Da, du-te! Mă încurcă player-ul. Da, deci trebuie să sar la milimetru, tu îți bați joc de mine. Ok. Nu, mam.
Așa. Așa. Ducem prin ventilație. Oh my god. Bă. Ok. Ce? Ok, ne ducem pe scări. Deci, după cum mi-am dat seama, parcă suntem la conducte, ceva. Da. Dacă nu o să terminăm acest joc, vă faci partea a doua. Hop, hop. Hop. Nu! Nu trebuie. Deci, nu! Nu, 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 nu. Ok. Bă, dar nu e... Nu! De ce? Bine. Bine. Level completat. Da. Ce mai level completat că am pierdut la cel mai simplu lucru. Ei, nu-i cel mai... Deci, tu vorbești serios? Ce Dumnezeule? Da, da, de ce tot oferta asta? Că-i dau close, cei la Roblox de mă enervează. Adică dacă eu de câte ori o să pierd de atâtea ore să-mi arăte publicitatea asta. Cei de la Roblox nu înțeleg, eu nu vreau chestia aia. Dar nu pare atât de ușor. Aoleu. Scrieți în comentarii ce parte să alegem, dreapta sau stânga. Hai să ne ducem pe dreapta. Ah, da, nu trebuia să mai scrieți nimica. Te ducea în așa direcție. Bă, dar ăsta e labirint. Nu, nu-mi plac labirinturile. Deci deloc, nu-mi plac de labirintele. Știți, am o tactică. Dă să ne luăm după... O să mai iau după cuvintele alea, bye. Acolo să înseamnă că acolo am trecut la un alt nivel. Și o să ne dă scump prin chestii. Oh! Deci, serios, am plecat de unde am venit. De unde am venit, am plecat de unde am venit. Și nu știu să vorbesc. Ok. Facem așa. Unde-i? Nu dau seama. Bine. Păi da, stai puțin, că nu-mi dau seama că... A, trebuie să nu ne atingem de roșii, cred. A, din nimic? Ok. Nici o culoare. De... Ați văzut și voi, eu nu m-am atins deloc. Nu! Aoleu! Stăm mult și bine la chestia asta. Hop! A, aparent nu am stat foarte mult. Păi da, putem să trecem pe acolo de la... A, nu-ți dă voi. Am înțeles. Dacă nu era peretele la invizibil, puteți să faci speed shortcut. Hăți? Bine. Da, nu trebuie să mă grăbesc. Vorba aia, grabă, strică treaba. Nu! Nu mai pot așa. Ok, ne ducem așa. Ce? Explicați-mi, m-am atins doar... Bă, da. Ăștia, dar nu știu cum ar putea fi sniurca. Da, deci nu mă pot măcar. Da, nu pot. Am înțeles. Am crezut că pot. Dar da să mai încercăm o dată. În cazul ăsta nici nu pot sări măcar. Trebuie să mergi foarte atent. Ați văzut? Ați văzut și voi? Bă, care-i logica la...
Aici trebuie să mergi extrem de atent. Bă, ați văzut? Bă, eu o să pun aici poză pe filmare. O să pun poză că nu m-am atins. Deci uitați-vă atent că eu nu mă ating. M-am încurc asta. Are 2x speed. De unde? Bă! De ce, mă, cu asta? Ok. Așa. Nu! Așa știam că o să se întâmple. Roblox toate pot să se întâmple. Ok. Deci nu. Ok, nu. Te rog, please. Să la jumate, te rog. Am o sincer ca să mă ating. Hai, te rog. Dacă mă ating la sfârșit apei, mă dau cu capul de pereți. Nu. Da. Ha. Bine. Cum era să fie să mă ating la sfârșit? Asta era criminal de enervant. Mamă, ce parcur aici, parcur pro. Au. Da. Știți, hai să încercăm acolo să sărim. Nu! Trebuia să stau eu pe loc. Ok. Bine. Hop. Ok. Am înțeles. Numai pereți invizibili pe Roblox. Nu! Tot în același loc am căzut. Sau nu, poate mai înainte. Ok, nu! Doamne! Deci v-am spus, dacă nu terminăm jocul, în acest videoclip vom face și partea a doua. Ok. Așa. Go. Bine. Ok. Am revenit. Am avut și eu niște treburi. Hai să continuăm mai departe. Deci. Genul. Ok. Mamă. Am crezut că e mai ușor decât pare. Ce? Păi explica. Stați. Am o tactică. Nu poți trece pe acolo. Ce deștepți ăștia de la Roblox. Da, iată. Ok. Nu, deci, nu, dar cum? Explicați-mi și mie, cum eu să trec acest nivel? Criminal, așa ceva. Da. Nu. Așa. Și da, eu n-am vorbit de perioadă din cauza că a fost foarte concentrat. Deci iar voi tăia cadrul ăsta când voi trece. Așa, asta e aici și asta e aici. Deci ne vedem în partea a doua a jocului Scapă de școală. Pa, pa!